people, sunt eu, Anastasia. Astăzi voi filma un nou videoclip în care eu voi spune ce puteți să dăruiți unei fete de ziua ei sau cu ocazia unei sărbători, așa. În fine, sunt o nouă blogeriță pe YouTube și rog așa de încurajare doar să pun un like. Dar dacă vreți să filmez ceva mai special, dați-mi provocări sau spuneți-mi ce să fac, adică ce doriți. Bine, eu încep. Pentru prima oară, dacă este ziua iubitei voastre sau doar prietenei, puteți să dăruiți cercei sau complet, așa. Foarte drăguț pentru ea va fi. O să pară foarte frumos. Ea mai ales se va bucura. Puteți să-i mai dăruiți așa cosmetici, cu o piesă foarte, foarte frumoasă. Sau de culoare cafenie. Așa, foarte frumos. Eu, de exemplu, aici pun lacurile, medicamentele, diferite jucării mici. Spider-Man, ui! Dar cel mai drag pentru ea cred că va fi un parfum scump. Da, așa. Acesta este al meu. Deocamdată, da, tot dăruit. Mi l-a dăruit. Sau dacă ați venit de la mare sau ați vrut să faceți cadou prietenilor dumneavoastră, da, uitați-vă așa un complet de cercei, de scoici de mare, roz frumos, ca ea să le poarte vara sau când vă pleca la mare. Dar dacă prietena dumneavoastră iubește ceva de stele, să fie un star așa frumos, eu vă pot propune așa ceva cu stele. Eu cred că prietenei dumneavoastră chiar o să-i placă foarte mult. Dacă nu, coliere din argint sau din aur, da, este foarte bine. Eu cred că o să-i placă. Sau colier cu brățară, să fie în set, da, așa. La fel cum v-am mai spus, cercei în formă de inimioară, să-i arătați că o iubiți foarte mult. Mai am încă la fel așa un set drăguț, din la fel niște aripioare, niște cercei, aripioare, la fel. Și la fel așa un complet cu nineluș drăguț pentru ea, adică da, dacă e mică. Dacă este vara, puteți să-i dăruiți niște ochelari foarte cool. Și cel mai important pentru ea, ca să nu știe ce aveți acolo, uite așa, ceva frumos, care să fie acolo bijuterii. Diferite ca inele, brățări, cercei și la fel așa ceva frumos din cercei. Cred că o să placă foarte mult. Dar dacă sunteți băieți și vreți să le dăruiți ceva mamelor voastre, la fel puteți să le dăruiți cercei sau chiar o felicitare bună, fiindcă știți, e mama voastră și acceptă foarte multe lucruri. Dar dacă din cercei cam așa să se potrivească la o rochie elegantă de al mamei voastre. Cel mult și un inel, da. Foarte, foarte drăguț. De exemplu, eu am și din argint, din aur, diferit. Așa, și dacă este o prietenă micuță sau sunteți fratele unei sori mai mici, puteți să dăruiți așa coliere
cu stele frumoase, fiindcă știți, e mică și dorește și ea multe. Dar dacă chiar totuși nu știți ce să-i dăruiți prietenii, mamei, surioarei, puteți să dăruiți niște flori frumoase. Da, sunt cele mai frumoase. Crizantemele, de exemplu, mie îmi plac. Dar puteți să-i dăruiți prietenei dumneavoastră orice care flori vreți. Mulțumesc că ați vizualizat videoclipul, să dați un like și un share. Pa, pa!